Bună! Sunt Oana. Predau engleză și franceză de mai bine de 10 ani, atât în individual cât și în grup restrâns. Persoanele cu care lucrez sunt în general adolescenți sau adulți și au obiective diferite. Unii învață în scop personal, alții vor să dea un examen de engleză IELTS, Cambridge sau de franceză DELF. Alții sunt profesioniști din domeniul medical, business, IT, atunci folosesc și limbaj specializat. Sunt pasionată de limbi străine, în acest moment vorbesc 4, continui să învăț și cred că voi învăța limbi străine toată viața. Sunt conștientă că fiecare are propriul ritm și propriul stil de învățare și mă adaptez în consecință. E foarte important pentru mine să creez o atmosferă cât mai plăcută și relaxantă la ședințe, de aceea țin cont de interesele și pasiunile fiecăruia, folosesc videos, jocuri, conversații pe teme cât mai variate. Rolul meu ca profesor este, pe de o parte, de a oferi informații de calitate, bine structurate și, pe de alta, poate chiar mai important, de a susține și a ghida. Știu că procesul de învățare are suișuri și coborâșuri și sunt aici pentru a-ți aminti că fiecare poate învăța o limbă străină. Ne vedem la cursuri!